Suntem în țara unde motorina costă 1,50 lei, poliție armată în intersecție și mașinile trec pe roșu ca și cum ar fi verde. Au pus un fel de fum și rechin. Cam așa arată mâncarea. Parcă nu aș vrea să testez mâncarea din prima zi. Roase foarte, foarte urâtă în această zonă. Sunt foarte multe gunoaie, foarte mult plastic. Priviți cum arată acest autobuz, ca după război. We don't have money. Partea urâtă din Cairo. Bine, ei pun mâna pe tine pentru că vor să te facă la buzunare. Cam așa arată autogara. Luăm autobuzul până la următoarea destinație. Mie nu vine să cred că există un asemenea oraș la 2 ore jumate de România. Salutare prieteni și bine v-am găsit, bine ați venit în Cairo, capitala Egiptului, un oraș plin de viață, praf, zgomot și contraste. Este prima zi, am ieșit la explorat, suntem chiar în fața hotelului. Mașini peste tot, o să vedeți despre ce este vorba. Am zis să nu merg direct la piramide, ci prin locurile unde localnicii își trăiesc viața de zi cu zi. De aici începe aventura noastră fix din fața hotelului. Când ieși din hotel, asta găsești: haos, trafic, claxoane, practic pe trotuar nu merge nimeni. Toată lumea merge pe mijlocul străzii. Vă rog să rămâneți până la final pentru că merită și să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum. Este gratis și mă ajută enorm. Nu uitați să apăsați butonul like și să dați un hype mai nou, ultima funcție de la YouTube. Acum haideți să explorăm orașul, să vedem despre ce este vorba. Nu avem un plan clar pentru ziua de astăzi, dar încercăm să vedem care este adevărata față a orașului. Thank you. Nu am înțeles ce a zis. Doar walk am înțeles. Întrerup puțin vlogul, am ajuns în camera de hotel pentru că vreau să vă spun cum puteți câștiga un lingou de aur. Ați auzit bine. Sponsorul vlogului de astăzi este Shav 2, un aparat de ras pe care îl folosesc de mult timp și care chiar își face treaba. Este gândit pentru persoanele care vor un bărberit rapid, fără iritații și fără grija tăieturilor. Asta pentru că are o tehnologie numită Cut Free. Practic, lamelele sunt protejate astfel încât să nu atingă direct pielea, dar taie firele foarte aproape, oferind un ras curat și sigur, chiar și pentru zonele intime. Suntem în Cairo, în baia din Cairo, asta este, așa arată, nu ascundem nimic. Aparatul funcționează atât pe piele uscată cât și în duș, fiind complet rezistent la apă. Asta înseamnă că îl poți clăti direct sub jetul de apă sau îl poți folosi cu spumă fără niciun fel de problemă. În plus are o baterie puternică care ține până la 120 de minute cu o singură încărcare, suficient pentru mai multe utilizări chiar și în deplasare. Se încarcă rapid prin USB-C, deci îl poți conecta la orice port, laptop, baterie externă sau priză. Are și o lumină LED integrată care te ajută să vezi fiecare fir de păr atunci când te bărberești în zonele mai greu vizibile. În concluzie, este gândit pentru întregul corp, piept, abdomen, sub braț, zone intime, iar acum urmează oferta pe care nu trebuie să o ratezi. În perioada de Black Week, Shav 2 are un preț record de doar 219 lei, cel mai mic preț din an. Și atenție, fiecare comandă intră automat în concursul cu 3 lingouri de aur adevărate. Tot ce trebuie să faci este să intri chiar acum pe linkul din descriere pentru a comanda aparatul. Merită, poate fi cadoul perfect pentru sărbători și cine știe, te poți trezi cu un lingou de aur. Eu le mulțumesc oamenilor pentru că au fost alături de mine și în acest vlog, iar noi revenim la ale noastre. Oamenii până acum par de treabă, dar abia am ajuns, rămâne de văzut. Foarte multe persoane pe stradă care vând tot felul de lucruri. Cairo este cel mai mare oraș din Africa și unul dintre cele mai vechi orașe din lume. A fost fondat acum mai bine de 1000 de ani, dar zona era locuită încă de pe vremea faraonilor. Hai, Andreea, curaj, trebuie să traversăm, pentru că nimeni nu oprește. Nu există semne, reguli de circulație. Bine, ele există, dar nu le respectă nimeni. Vă spuneam că zona era locuită încă de pe vremea faraonilor. De-a lungul timpului a fost capitala a mai multor imperii, iar astăzi peste 20 de milioane de oameni trăiesc aici, într-un haos pe care doar egiptenii reușesc să-l înțeleagă. Aceste schele nu prezintă încredere în loc. Câteva scânduri puse. Pare făcute de amatori, dar hei, oamenii aceștia au construit piramide, așa că știu ce fac. Suntem în downtown, inima modernă a orașului Cairo. Modernă, cel puțin în teorie. Toate că avem și foarte multe clădiri frumoase, dar arată cum arată și înghițim foarte, foarte mult praf. Arată ca după război. Tot zic că e inima modernă, am zis să începem vlogul de aici, avem și hotelul aproape, dar dacă voi vedeți ceva modern în aceste imagini, să-mi spuneți în comentarii. Se lucrează peste tot. Asta este bine pe o parte. Vedeți că am văzut un lucru interesant. Priviți ce e acolo. Dar mai shawarma, cred. Haos. Priviți și voi. Cam așa arată shawarma sau un kebab.
It's very big. Cred că au pus un animal întreg, dar de fapt este din pui. Cred că avem mai bine de 100 de păsări aici. Lăsăm oamenii să-și facă treaba. Am spus, fiecare traversează pe unde poate. Poliția e acolo, mașinile te calcă aici. Acum am înțeles, au restaurantul aici sau kebabăria. Priviți ce e aici. Acum chiar e de Doamne ferește. Îmi era dor de un asemenea haos, trebuie să recunosc. Zona aceasta a fost construită de egipteni la sfârșitul secolului al XIX-lea, după modelul Parisului cu bulevarde largi, clădiri frumoase. Pe atunci se spunea și Parisul Orientului sau Parisul din Orientul Mijlociu. Astăzi este un amestec de clădiri vechi, praf, haos și viață. În această zonă vezi cel mai bine contrastul dintre trecutul grandios și realitatea de astăzi. Deci cred că avem apă. Cred că cele mai colorate clădiri din oraș le găsești în această zonă. Majoritatea sunt degradate. Este considerat centrul civilizației moderne din Egipt, locul unde s-au filmat foarte multe filme clasice egiptene. Cam așa arată un autobuz, cred. Da, transportă persoane și înghețată. Să ne uităm și la prețuri. Avem de explorat astăzi foarte multe petale de trandafir pe jos. Avem uleiuri, cred, sau parfumuri. Sunt care vând fructe. Fructele sunt geniale. Chiar dacă în momentul în care le cumperi de aici, din stradă, mai ales să fie tăiate, sunt amestecate cu praf, dar gustul nu se compară. M-aș întoarce doar pentru mango. Da? Sincer. Cel mai bun mango. Aici n-am. Cred că da, e mai bun decât cel pe care l-am tot lăudat, cel din Thailanda. Aici este mult mai bun. Wow. Le place mai mult. Cel puțin... Trecem? Nu. Hai, că e verde. Acum văd că avem și semafor. Primul semafor pe care îl văd. Această zonă este ceva mai curățică, ca să nu zic curată. Sunt țigări peste tot pe jos. Se fumează peste tot, în hotel, în interiorul clădirilor, magazinelor. Am coborât de la hotel ca să iau o sticlă cu apă. E un fel de magazin de cartier din acesta micuț, abia intrai unul pe lângă altul și oamenii fumau în interior, adică și cei care vindeau și cei care cumpărau. Așa este aici. Iar în momentul în care vii dintr-o altă lume, unde nu mai ești obișnuit cu așa ceva, ți se pare ciudat. Cred că praful din jurul nostru este menținut pentru ca oamenii să-și amintească de trecut, pentru că orașul este ridicat, dacă vreți, din praf și istorie, pentru că aici, pe malul Nilului, s-au ridicat și s-au prăbușit imperii. Aici fiecare metru pătrat este folosit, fiecare stradă este un magazin, fiecare om vinde ceva, ca și aceste doamne care vând fructe. E un haos în adevăratul sens al cuvântului, dar pare că nimeni nu este deranjat. Traficul este imposibil. Nu cred că aș vrea să conduc într-un asemenea oraș. Dacă vreți, claxoanele sunt o limbă oficială aici, între ghilimele. Aceste mașini, la noi, cred că sunt refuzate și la dezmembrări. Să știți că astfel de haos am mai întâlnit, dar parcă praful de aici niciunde, nici măcar în deșert nu se simțea atât, sau cel puțin noi nu-l simțeam. Avem căile respiratorii pline de praf. Îi compătimesc pe cei ce locuiesc în Cairo, în această zonă a orașului. Foarte multe mașini vechi, foarte multe. Asta face ca nivelul de poluare să fie mult mai ridicat. Combinația perfectă între praf și noxele mașinilor. Fructe, intrarea la metrou, pentru că da, oamenii au și metrou. Au și autobuze ceva mai noi. Unul mai modern în spate, două de pe timpul faraonilor. Aici poți să cobori și în mijlocul intersecției, nu spune nimeni nimic. Claxoanele sunt inutile. Miroase a pește. Cineva a pus peștele la uscat chiar aici, în mijlocul intersecției. O pisică îl supraveghează. Două doamne care vând mango, arată foarte bine. Am uitat cum se numește acela, Andreea. Sour? Nu. Am uitat. V-am spus, aproape fiecare vinde câte ceva. Un încărcător, un pachet de șervețele, un domn acolo vinde banane, un altul repară mașina care în intersecție. Poți să vezi foarte multe lucruri într-o intersecție în acest oraș, în capitala Egiptului. Un domn merge cu bicicleta, e incredibil. Nu este incredibil faptul că merge cu bicicleta, ci este incredibil faptul cum o face și ce transportă. Ce-ai Dacă stați prost cu nervii, nu veniți aici, că e haos. Mult prea mult.
E haos chiar și pentru noi care suntem cât de cât învățați. Da, cred că o să visăm aceste claxoane. Oamenii cred că au mâna lipită de el, nu știu ce se întâmplă, pentru că de multe ori, de foarte multe ori, sună inutil. Sună inutil pentru că nu rezolvă absolut nimic, dar cred că e în reflex. Dacă vreți să ajungeți aici, dacă vreți să ajungeți în Egipt, este foarte simplu. Găsiți și zboruri directe, doar că singurul pe care l-am găsit noi a fost la miezul nopții. Am ajuns undeva la 3 dimineața, 3:30 în Cairo. A fost pentru prima dată când am zburat cu Tarom. A fost ok, aș putea spune, nimic de reproșat. Am ajuns la Palatul Abdin, este acolo în spatele meu, este nu că foarte greu, este imposibil de filmat. E armată peste tot și mi s-a spus clar că nu trebuie filmat, mai ales din apropiere. Am intrat în acest parc care este chiar în fața palatului. Cei de aici mi-au spus că din această zonă pot să fac poze. Ciudat, poți să faci poze dacă plătești intrare. Intrarea este foarte, foarte puțin. Nu mai știu cât am dat, cred că 5 lire de persoană. De aici putem să-l filmăm. Este o zonă foarte curată, desprinsă parcă dintr-o altă realitate. A fost construit la sfârșitul anilor 1800, când Cairo încerca să devină un oraș european după modelul Parisului. Aici a locuit regele Egiptului până în 1952, când monarhia a fost abolită. Dincolo de gard vezi o clădire impunătoare, dar în jurul ei e haos, praf și claxoane, așa cum ați văzut mai devreme, un contrast uriaș între ce a fost și ce este acum, simbolic pentru tot Egiptul, o țară cu un trecut grandios, dar care astăzi se luptă să-și găsească drumul. Simbolul luxului exagerat într-o țară săracă. Problema, luxul a fost construit pe umerii sau pe spatele oamenilor din Egipt, pe spatele egiptenilor, pe spatele oamenilor săraci de aici. Se spune că Ismail a cheltuit o avere uriașă pe decorațiuni, mobilier adus din Europa și grădini private, în timp ce statul s-a îndatorat masiv. În final, Egiptul a ajuns practic sub control britanic din cauza acestor datorii. De aici a fost condus Egiptul până în anul 1952, până când oamenii s-au săturat, dar este foarte, foarte greu de filmat în această zonă. Este armată peste tot. Egiptenii spun că în spatele meu s-ar afla Palatul Poporului, dar din câte se pare este bine păzit și aproape inaccesibil. În 52 au venit revoltele, s-au tras focuri de armă, iar regele a fost alungat. De atunci palatul a rămas doar o amintire a unei epoci în care luxul și sărăcia trăiau gard în gard, dacă vreți. Astăzi, palatul aparține Ministerului Apărării, nu publicului. Vizitarea este limitată, iar multe zone sunt închise pentru filmare. Aici avem un parc ca oricare altul, un parc banal, l-am considerat noi în Europa, unde chiar și localnicii plătesc intrare pentru a veni și a sta câteva minute sau câteva ore în liniște. Liniște între ghilimele, pentru că în spatele gardului sunt claxoanele, dar este curățenie. Cel mai curat loc de până acum din Cairo. Au investit milioane în restaurarea palatului, iar dacă mergi 5 minute mai încolo vezi școli fără geamuri. În fine, trecem peste asta, mergem mai departe. Este frumoasă zona, aș putea spune, cu ghilimelele de rigoare, și cam atât. Acum, să nu mă înțelegeți greșit, eu sunt de acord cu astfel de lucruri, dar să le faci în momentul în care ai rezolvat celelalte probleme. Un soldat care aduce mâncare, aici peste drum avem o vulcanizare. Am spus, cum ai ieșit, cum ai sărit gardul din curtea palatului, te lovește realitatea. Avem apă gratuită peste tot pe stradă, direct din cutie. Rafturile sunt cutiile. Se aude și chemarea la rugăciune. Foarte multe persoane care cerșesc. De aici, de la fostul Palat Regal, ne îndreptăm către o piață. Vom merge pe jos pentru că nu este departe, cam la 15 minute de mers pe jos. O piață locală, o piață care nu este turistică. Sunt locurile care mie îmi plac și pe care vreau să le văd în momentul în care ajung pentru prima dată într-un oraș. Vă spuneam de intrarea în Egipt, după care am ajuns la acest palat și am trecut din una în alta. Este foarte simplu să ajungi aici. Viza, poți să obții viza online, doar că noi ne-am hotărât târziu să mergem, să venim aici, așa că nu am mai avut timp, adică nu am riscat să aplicăm pentru ea online, cu toate că ei spun că o obții între 1-2 zile, poate 3, dar ne-am hotărât târziu, așa că am obținut viza pe aeroport, cum intri, o formalitate simplă, plătesc $25
și ai obținut viza, nu te întreabă nimeni nimic. Cel puțin pe noi nu ne-a întrebat nimeni absolut nimic. Cred că aici avem măcelărie. Hello, hello. Așa că am luat viza, o simplă formalitate, după care am intrat în țară. Am ajuns de vreme, 3:30 dimineața. Am luat un taxi. Acolo trebuie să aveți grijă, pentru că acești oameni încearcă să obțină un profit maxim de pe urma turiștilor. Cred că o să discutăm despre asta într-un vlog separat. Aici miroase de Doamne ferește, a urină peste tot. Ei îți vor cere până în oraș, până în downtown, undeva la $20, dar poți chema un Uber și o să plătești de, să nu exagerez, dar de 6-7 ori mai puțin. Plătești undeva la 300 de lire. Foarte multe lucruri care îmi distrag atenția pe traseu. Când vine vorba de SIM, de internet, dacă ai buget poți să-ți iei și din aeroport, adică nu știu care sunt prețurile, pentru că eu niciodată nu cumpăr nimic din aeroport. Am cumpărat un SIM din oraș, a costat 10 euro, de fapt $10 pentru 30 de giga de internet. Internetul merge cum merge, este internet de Cairo. Hotelul nostru arată groaznic, aș putea spune. Poate o să filmăm câteva cadre și o să vi le las aici. Arată de Doamne ferește, dar asta este. Am plătit 60 de euro pe noapte în centru. În poze arăta foarte bine, dar asta este. Mi-am luat țeapă, internet 0. Dar 0, nu ai cum să-l folosești. Vedem, schimbăm cazarea. Mâine o să schimbăm cazarea, nu avem cum să rămânem acolo. Mergem la piramide, după care vedem. Mâncarea nu este scumpă, o să vedeți pe parcursul aventurii noastre din Cairo. Foarte mulți copii ca aceștia din fața mea care muncesc, care cerșesc. Thank you. Câini peste tot, mâncare, service, organizare, copii care lucrează. Este incredibil să vezi copii de 10 ani sau mai mici care lucrează. Pe unde am luat, Andreea? Cele mai dubioase străzi. Mergem către piață și am luat-o pe scurtătură, nu am luat-o pe traseul normal. Văd apă peste tot, apă potabilă peste tot. Hello. Sorry, I don't speak. Nice to meet you. De fiecare dată când ajungem în astfel de zonă, oamenii sunt extraordinari. Extraordinar, nu exagerez. Au o altă abordare, o altă privire. I don't understand you, sorry. No, it's okay. Just walking. Mie nu vine să cred că există un asemenea oraș la 2 ore jumate de România. Da. Parcă e altă lume aici, altă planetă. E o altă lume. Hello, mister. Vedeți ce e aici? Muncesc oamenii, copiii. Imaginile vorbesc de la sine în această zonă. Welcome to Egypt. Hello, thank you. Ce este trist în momentul în care te uiți mai atent, vezi că acest haos ascunde o realitate dură, o realitate mai dură. Sunt milioane de oameni în acest oraș care muncesc, care trăiesc după o zi pe alta. Hello. Hi, thank you. Cu toate acestea, ați văzut și mai devreme, sunt cu zâmbetul pe buze, chiar dacă îi filmezi. Aceste lucruri te lasă fără cuvinte. Milioane de oameni muncesc doar ca să supraviețuiască în acest oraș. Asta voiam să vă spun, doar că lucrurile din jur îmi distrag atenția la fiecare pas. Vedeți ce e aici? Un fel de brutărie. Au covrigi, miroase foarte bine, pâine. Trebuie să mergem în partea aceea. Cred că o să folosesc cuvântul haos în acest vlog de foarte multe ori. Hello, thank you. Thank you. Asta dacă vă întrebați de unde vin oamenii la muncă în Europa, Egiptul este una dintre țările care trimit, între ghilimele, foarte mulți oameni pentru o viață mai bună, pentru a-și schimba viața, pentru că salariile sunt foarte mici, prețurile au explodat, iar viața este tot mai grea. Mulți dintre acești oameni visează să plece în Europa, așa cum vă spuneam, fix cum o făceam și noi acum 15
20 de ani, iar acolo, în Europa, muncesc zi de zi doar ca să-și întrețină familia și să trimită câțiva bani acasă. Canapele, de toate. Cairo, un oraș plin de contraste. Într-o parte vezi clădiri luxoase și mașini scumpe, iar la 2 străzi distanță oameni care trăiesc în asemenea condiții, în case fără canalizare. O să vedeți în vlogurile viitoare, pentru că vreau să mergem în unele zone la limită, așa cum v-am obișnuit. Și totuși lumea de aici merge mai departe, zâmbesc, glumesc, îți spun Welcome to Egypt, tuk-tucuri, care e mai interesant. Asta este partea frumoasă, oamenii, nu sistemul. Ne-am blocat cu toții aici. Nu știu ce vrea să facă domnul, vrea să parcheze. Thank you, sir. I like the city. Interesting. Ideea e că poți să mergi pe oriunde, nimeni nu se supără, toată lumea îți zâmbește și nu doar nouă pentru că suntem diferiți, pentru că suntem turiști, suntem albi. Așa se întâmplă și când vine vorba de dailor. Ca să înțelegeți, Egiptul a avut o inflație de 30% sau de aproximativ 30% în ultimul an. Asta pentru a vă face o idee despre ce vorbim. Mâncarea s-a scumpit enorm, iar salariile au rămas aproape aceleași. Egiptenii spun că aici, fără o mică atenție, nu se mișcă nimic. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Vă sună cunoscută partea cu mica atenție. Bakshin sau ceva de genul, și denumirea este asemănătoare, duce spre Bakșiș. Parcă era Bakshin sau nu știu ceva de genul. Dacă știți mai bine, să lăsați în comentarii. Ne apropiem de piață, haosul devine din ce în ce mai mare. Păcat că este mizerie. Știți care este părerea mea legată de acest lucru? Poți să fii cât de sărac, dar curat ai putea să faci, adică asta nu te împiedică să ții ordine. Când vorbim de dezvoltare, totul este blocat și lipsit de transparență, dar e de apreciat că oamenii nu se enervează în trafic. Am ajuns la concluzia că aceste claxoane nu reprezintă mai nimic, din contră te avertizează, cred, că vin cu mașina sau cu scuterul, dar ei sunt calmi, nu sunt nervoși, este total diferit. Hai că în momentul în care am fost în Sri Lanka, n-ai fost cu mine în piață, acum nu ai mai scăpat. În Colombo. Ah, da. Aici Dar noi... e mai rău? E mai rău acolo? Nu știu ce să zic. Cred că e ceva mai haotic aici, mai aglomerat, iar acolo nu exista praful de aici, pe care îl simțim, v-am spus, îl înghițim. Pâinea asta este extraordinară. Sincer, și mie mi-era doar de haos. Îți era, nu? Chiar dacă nu sunt eu mare amatoare, dar... Ne lipsea foarte mult. Cred că ajunge cu vlogurile mai calme. Trebuie să revenim la formula inițială, dacă vreți. Că vorbeam mai devreme despre imigranți, despre cei care au ajuns în Europa. Da, Europa este plină de egipteni și tot mai mulți asta vor să ajungă în Europa, mai nou și în România. Sunt curios cum vedeți voi acest fenomen. Foarte mulți de aici își doresc să ajungă în România să lucreze. Uiți ce ai aici. Este altceva. Dacă ajungeți în Cairo, trebuie să veniți în această piață. O să vă pun denumirea pe ecran. Știu că mai este o piață turistică, una unde merg toți turiștii. Poate o să ajungem și acolo, dar aici este altceva, pentru că nu vezi turist. Este tipul de piață care mie îmi place. Ce bine miroase porumbul. Hello! Se vând de toate haine, că sunt second hand. Uiți ce e aici. Este locul care îmi place. Am ajuns în piața Ataba, dragi prieteni. Sper că am pronunțat bine. Este una dintre cele mai aglomerate zone din Cairo, iar imaginile ne demonstrează că așa este. E haos total, dar acesta este farmecul locului. Hai să nu o pierdem pe Andreea în aglomerația asta. Cred că ai nevoie de un vlog întreg doar pentru a explora această piață. Zilnic, mii de oameni vin aici. Acesta este locul unde poți găsi orice, absolut orice. Iar acest loc, această piață există de mai bine de 100 de ani. Pe vremuri era o zonă elegantă cu magazine europene și tramvaie. Priviți cum arată acest autobuz, ca după război. În anii 50-60 a devenit locul unde veneau oamenii din toată țara să vândă și să cumpere lucruri la un preț mic. Acum și acest loc a devenit un simbol al orașului Cairo, un loc unde orașul vechi și orașul nou se ciocnesc la propriu. Lucrul acesta nu-l suport, v-am mai zis, mizeria. Haosul îl înțeleg, 20 de milioane de oameni într-un
oraș. Pe aici și mirosul s-a schimbat din cauza gunoaielor. Smochine. Ce bine arată și măslinele, semințe, alune. Hai să fugim puțin de trafic sau să ne depărtăm de mașini, mai bine zis. Nu știu dacă se fură, dar cred că ar fi bine să fim atenți la buzunare pentru orice eventualitate. O piață locală, în adevăratul sens al cuvântului. Mamă, ce fel miroase, carne. Hello, sir. Thank you. Cred că avem pulpă de curcan. Îmi pare rău că trebuie să critic pe alocuri această zonă. Îmi pare rău pentru oameni. Oamenii sunt extraordinari, dar așa sunt. Nu pot trece cu vederea foarte multe lucruri. Cârnați, încărcătoare de telefoane, din nou carne, cârnați, ficat. Aici avem pește. Au pus un fel de fum. Și rechin. Brase pește. Hello. Do you need a fish? No, just looking. Just look? Yeah. Okay. I'll take a photo. Yeah. First time here in Egypt. Okay, no problem. Aici miroase foarte bine, trebuie să recunosc. Aș fi mâncat aici, doar că suntem pe fugă. Urăsc perioada asta când se înserează de vreme. Aici avem internet. Hello. Locul are și o reputație gri. Se spune că aici se vinde orice. Când spun orice, mă refer la absolut orice, legal sau mai puțin legal. Unele produse sunt contrafăcute, altele aduse pe sub mână. Mulți egipteni spun în glumă, dacă nu găsești ceva în această zonă, nu există în Egipt. Pe lângă asta este zona unde vezi cel mai bine cum trăiesc oamenii simpli. Am spus-o de fiecare dată și îmi mențin părerea. Dacă vrei să vezi cum trăiesc oamenii într-o anumită țară sau într-un anumit oraș, mergi în astfel de locuri, pentru că aici găsești, nu vreau să spun doar oameni simpli, dar cred că 90% dintre ei sunt oameni simpli. Hello. Oh, yeah. Foarte rar vezi câte o femeie. Sunt, dar sunt mai puține, într-adevăr. Cam prin toate țările arabe vezi acest lucru. Acum punem arabi între ghilimele pentru că foarte mulți egipteni consideră asta o jignire. Ei zic că nu sunt arabi. Poporul egiptean de astăzi este o combinație între vechii egipteni, descendenții faraonilor, și arabii veniți în secolul al VII-lea, odată cu invazia musulmană din anul 641, dacă nu greșesc. Aici avem cartofi dulce, foarte interesantă această tehnologie de ultimă oră egipteană. Acum Andreea vine cu o întrebare foarte bună. Umblă de un sfert de oră cu sticla de apă goală în mână și nu avem unde să o aruncăm în condițiile în care sunt gunoaie peste tot. Nu ai coșuri de gunoi, nu ai nimic pus la dispoziție. E decizie grea. Toată lumea vinde câte ceva și nu doar la piață. Asta și pentru că salariile sunt foarte mici, aproximativ $100 pe lună, în condițiile în care prețurile au crescut, după cum v-am spus mai devreme. Când vorbești cu ei, îți spun același lucru pe care ți-l spuneau românii acum 20 de ani. Vreau doar o viață mai bună, vreau să pot munci și să-mi ajut familia. Este fix același lucru, doar că spus într-o altă limbă. Asta pentru că vreau, nu vreau, mintea mea se duce către imigranți, către cei pe care îi hulim în România. Nu toți facem asta, dar cam asta se vede, cam asta văd eu în presă, în mass media. Vedeți și voi, copii. Acum nici aici să nu mă înțelegeți greșit, nu este un lucru rău să lucrez de mic și eu am lucrat de la 14 ani, dar nu trebuie să neglijezi școala, adică școala trebuie să fie școală, iar dacă tu reușești să lucrezi pe lângă, ești liber să o faci. Hello, hello, how are you? Fine, thank you. Asta se întâmplă mai rar ca femeile să te salute, să încerce să comunice cu tine. Uitându-mă pe hartă, am ajuns la concluzia că aici ajungi mai repede pe jos decât cu un taxi sau cu mijlocul de transport în comun. Cam așa arată mâncarea. Mâncăm ceva, Andreea? Aici avem băutură, nu știu ce să zic. Parcă nu aș vrea să testez mâncarea. Hello, hello! Parcă nu aș vrea să testez mâncarea din prima zi. Adică, înțelegeți voi? Nu aș vrea să am probleme din prima zi. Și în Asia mâncăm mâncare stradală peste tot. Dar toată lumea mănâncă, văd că mănâncă peste tot. Și stomacul lor este diferit. Primii turiști pe care îi vedem aici au o persoană din China. În rest, nimeni. Mergem de azi dimineață. Am mai găsit din nou aici acel picăței, cred. Aș vrea să vă spun și câteva prețuri, doar că nu văd prețuri pe niciunde. Știu că o apă din litru și jumătate la magazin e 1 leu, aproximativ 1 leu, 10 lire din acestea de-a lor. Trebuie să traversăm din nou. Acum avem experiență.
Nu vreau să exagerez, dar Cairo a urcat în topul celor mai murdare, mizerabile orașe, un top al orașelor pe care noi l-am vizitat. A găsit și Andreea după jumătate de oră în coște cu noi. Nu au timp oamenii să curițe. În urma lor totul devine la fel. Apă, căzușor, că de calcă. Haideți să vedem cât este. Data trecută ne-a luat 20, dar era în parc acolo. Ceau, Eugenii Napolitane. E 10. În parc ne-a țepuit, ne-a luat dublu, dar să spunem că era într-un loc unde plăteai intrare. Hai, Andreea, că am văzut ceva interesant. Cred că e autogara aici. Hai să trecem prin ea, să vedem aceste mijloace din transport ieșite din comun. Andreea, pe unde mai... Pe unde mai băgat? Plin de femei. Cam așa arată autogara. Luăm autobuzul până la următoarea destinație. Ce zici? Din nou, mini-restaurante. Haideți să le spunem așa. Thank you. România. De aici îți dai seama că nu ajung turiști în această zonă, pentru că oamenii vor să facă poze cu noi. Egipt, dragi prieteni, nu cred că seamănă cu Egiptul pe care îl vedeți pe internet. Cel pe care îl vedeți online sau în broșuri este strict turistic, nu are legătură cu viața reală, nu are legătură cu modul în care trăiesc. Hello. Nu puteți vedea de acolo cum trăiesc oamenii. Cred că să vedem multe lucruri interesante în aceste zile. Da, abia prima zi vor mai veni cel puțin 2 vloguri. Unul mai interesant ca altul, așa că rămâneți aproape și ajutați vlogurile cu un like și cu un hype. Noua invenție a celor de la YouTube. Fără, se pare că vlogul ajunge într-un cont de umbră și nu este recomandat. Nu uitați să ne urmăriți și pe Instagram, pentru că acolo publicăm în timp real, vedeți în timp real unde suntem. Vlogurile au o mică întârziere de 4-5 zile. Este clar, în acest oraș trotuarele au fost transformate în magazine, iar strada este loc universal, atât pentru mașini cât și pentru pietoni. În față avem moscheea Al-Fat, una dintre cele mai mari din Cairo. Dacă toți suntem în apropiere, o să mergem până acolo, facem 2-3 poze, sper să reușim. Până acum tot ce mi-a rămas în minte din prima jumătate de zi aici în Cairo este praf, mizerie, foarte multă mizerie, oameni extraordinari, haos, un haos cum nu am mai întâlnit de foarte multă vreme. Vedem dacă această primă impresie se va schimba. Claxoane, cum să uit de claxoane? Adică ați venit și pentru... Hello! Au devenit o normalitate. În momentul în care dai peste astfel de oameni, toate aceste lucruri negative parcă dispar. Cât de mult înseamnă ca oamenii să te primească cu zâmbetul pe buze și să nu vină la tine că nu ai voie să filmezi și astfel de lucruri sau să se uite dubios. Contează foarte mult pentru turiști, pentru cei ce vizitează astfel de locuri. Toată lumea ne salută și vă le arată unele mașini. Mă gândeam că e poliția, dar nu. Claxonul omului. Cum ne-am apropiat de un loc mai important, de o clădire mai importantă, cum își face apariția și armata. Această moschee este în mijlocul haosului. Miroase foarte, foarte urât în această zonă. Și acest loc face parte din Cairo. Doamne, ce urât miroase. Mi-au dat lacrimile instant. Este situată chiar lângă gară, iar acest minaret se vede din tot orașul. Un fel de reper spiritual pentru oamenii de aici. E bun că mai sunt cei care curăță aceste taxiuri. Are o poveste destul de interesantă, motiv pentru care am vrut să o vedem. În 2013, în timpul tulburărilor politice de după îndepărtarea președintelui, moscheea a fost ocupată de protestatari și ca mai apoi să fie asediată de armată. Hai, Andreea, după mine, că aici e de Doamne ferește. Cred că este prima zonă mai verde pe care o vedem, cu excepția parcului de mai devreme. De atunci, din timpul acelor evenimente, autoritățile mențin o prezență permanentă în zonă, iar filmarea în apropiere trebuie făcută cu discreție. Mulți egipteni o privesc ca pe un simbol al credinței care rezistă
în mijlocul tensiunilor. Interesant este faptul că nici aici nu vezi turiști, deși este una dintre cele mai mari moschei din Cairo. Este și una dintre cele mai puțin vizitate, aglomerație, foarte multe autobuse. În apropiere avem și gara. Nu o să mergem la gară de această dată, poate data viitoare se înserează. Pe lângă asta și acolo sunt probleme cu filmatul și vom merge degeaba. Vom vedea același haos, că aici avem intrarea principală, dar vă spuneam, lanțul pe poartă, avem și BMW-uri care ne calcă. Vedeți ce fel arată în interior. I don't understand you. You speak English? Nu vorbesc engleză în această parte a orașului, din păcate oamenii sunt primitori. Hello! Yeah, very good. Trebuie să fiu sincer, la mizerie mă așteptam, auzisem că e mizerie, din nou s-a strigat o mașină în mijlocul străzii, dar nu mă așteptam ca oamenii să fie atât de deschiși, de primitori. Acum vreau să mergem în partea cealaltă a orașului, vreau să mergem să vedem Nilul, pentru că ar fi păcat, cam așa arată o stație de autobuz mai veche. Va trebui să ne grăbim puțin pentru a mai prinde lumină. Cea mai rapidă variantă este aceasta pe care o vedeți acum, să mergem pe jos, da? Pentru că ajungem mai repede. Va trebui să facem undeva la 25 de minute, iar cu taxiul 30-35. Cu mijloacele de transport în comun nu cred că ajungem mai repede, așa că nu are rost. Și odată este faptul că pe stradă vezi foarte puține femei, iar în aceste taxiuri vezi foarte multe. Să știți că și aici a crescut prețul motorinei, am dat peste o zonă mai frumoasă. Este în jur de 1,50 lei pe litru, 17 lire egiptene, cam același preț are și benzina. Puțin mai mult. Da, suntem în țara unde motorina costă 1,50 lei. Ați auzit bine. Am dat peste o terasă într-o intersecție. Cred că e o plăcere să consumi aici. Avem și o zonă pietonală, un loc de liniște, fără claxoane. Foarte frumos. Aici tinerii vând genți. My least money, believe No, this no. money. We don't have money. Hai să mergem înainte. Nu avem. Partea urâtă din Cairo. Trag de tine tinerii, copiii, aici domnicureță pantofii, și devin agresivi. România. Da, până acum nu am mai întâlnit acest tip de cercetări. N-au să vină să te... Bine, ei pun mâna pe tine pentru că vor să te facă la buzunare și trebuie să ai mare grijă. Cred că o să fie foarte interesant în momentul în care ajungem prin zonele turistice, pentru că acolo o să găsim un astfel de comportament. Pentru că astăzi am fost prin zone mai puțin turistice, unele non-turistice, motiv pentru care nu găsim astfel de persoane. Poliție mai vezi pe străzi, dar nu știu la ce ajută. Când vine vorba de trafic, nu ajută cu nimic. Până acum pare un oraș sigur, zic. Nu s-a uitat nimeni urât la noi, nu ai... Eu am văzut vreo câteva Da? priviri acolo la piață. Păi erau mii de oameni acolo și e imposibil ca să nu deranjezi pe cineva, mai ales când filmezi și când se vând lucruri ilegale. Întotdeauna acele persoane care vând lucruri ilegale vor fi deranjate de o cameră, dar pe lângă asta, pe stradă, pare un oraș sigur, rămâne de văzut. Repet, acesta este un vlog cu prima impresie, care este șocantă din toate punctele de vedere. Cred că este cel mai haotic oraș în care am fost. Până acum. Nu aș vrea să zic că este cel mai mizerabil, dar este în top 3. Este în top 3, cred, și când vorbim de oameni. Aici, când spun aceste lucruri, exclud zonele turistice, pentru că zonele turistice sunt altceva. Este un oraș care te obosește psihic, oricât de mult îmi place mie haosul și aglomerația. La un moment dat este prea mult, claxoanele te scot din sărite la un moment dat. Că nu știu de ce claxonează domnul de lângă mine. Intersecția e acolo, chiar nu înțeleg. Au roșu și vor să treacă. Asta chiar nu am mai întâlnit. Semafor, culoarea roșie, poliție armată în intersecție și mașinile trec pe roșu ca și cum ar fi verde. Acum să-mi explicați voi cum funcționează. Așa că și noi trecem pe aici fără probleme. Exact ce vă spuneam la începutul vlogului. Nu se ține cont de nimic. Am ajuns în piața Tahrir, cred că așa se pronunță. Este blocul unde s-a scris o parte din istoria recentă a Egiptului, dacă
vreți o parte din istoria importantă. Cred că acesta este unul din motivele pentru care este armată în această zonă. Este centrul simbolic al Cairului, dacă vreți, locul Revoluției din 2011 și inima orașului modern. Atunci oamenii au ieșit în stradă pentru o viață mai bună, dar dacă te uiți în jur, mai au mult de așteptat, din păcate. Un turist care aleargă nu ar trebui să facă asta. În momentul în care traversezi o astfel de stradă, nu trebuie să alergi, mai ales prin astfel de țări unde este haos. Trebuie să mergi normal pentru că oamenii te vor ocoli, nu o să te calce nimeni, garantat. E în partea cu garantatul, nu e atât de garantat, dar șansele ca cineva să te calce sunt foarte, foarte mici. După o zi întreagă în acest oraș extrem de aglomerat, am ajuns pe malul Nilului, o zonă ceva mai liniștită. Cred că ar trebui să mergem acolo jos pentru a fi cu adevărat liniștită, dar noi vom merge pe pod. La intrare pe acest pod avem 2 lei uriași, praful de pe ei spune multe, copiii care cerșesc. Am ales tot varianta zgomotoasă până la urmă. Acolo jos ar fi fost mult mai liniștit, dar cred că se vede mai bine de aici. No, thank you. Nilul este motivul pentru care Egiptul există. Fără el, tot ce vedeți în jur ar fi doar nisip. Peste 90% dintre egipteni trăiesc pe lângă fluviu. A fost sursa vieții în vremea faraonilor și este la fel și astăzi. Este considerat cel mai lung fluviu din lume, peste 6600 de kilometri. Acum, dacă ne luăm după anumite măsurători, este al doilea după Amazon. Depinde de măsurare. Izvorăște din Africa Centrală și traversează 11 țări până ajunge aici în Egipt. Are 2 ramuri principale, Nilul Alb, Uganda, Sudan și Nilul Albastru, Etiopia. Din păcate, sunt foarte multe gunoaie, foarte mult plastic. A fost considerat darul zeilor de către faraoni. Cuvântul Nil vine de la grecescul Nelios, care înseamnă vale sau râu al vieții. Aici, da, în această zonă avem turiști, avem foarte mulți turiști. Veniți pentru a admira Nilul. Merită văzut. Dacă sunteți în Cairo, trebuie să veniți. Sunt mai multe poduri. Acum mai am venit pe acesta pentru că era lângă acea piață pe care ați văzut-o mai devreme. Foarte mulți cai pe aici, domni care te vor plimba cu trăsura. Sunt și mulți care îți fac poze contra cost. Pozele nu sunt atât de reușite. $1 pentru o poză. Acolo zona arată foarte, foarte frumos. Acolo avem statuia unui lider egiptean, alți lei. De fapt avem 4 lei, 2 la fiecare capăt al podului. Sincer, am obosit puțin. O altă mașină care s-a stricat în intersecție, iar oamenii o repară cu ce au. Prieteni, cred că este momentul să încheiem acest vlog. Nu știu exact ce o să iasă. Am filmat puțin haotic pentru că orașul este haotic. Ce am filmat astăzi se rezumă într-un cuvânt: haos. Dar aceasta este prima noastră impresie din Cairo. Un oraș cu bune și rele, a spune mai multe rele decât bune. Cred că ce a ieșit în evidență într-un mod pozitiv sunt oamenii. Singurul lucru la care nu ne așteptam. În rest, ați văzut în vlog, imaginile vorbesc de la sine. Este un oraș în care nu știu dacă aș mai veni sau dacă nu ar fi piramidele în apropiere. Da, nu știu de ce l-ai vizitat. Poate greșesc, rămâne de văzut. V-am spus, vor mai veni vloguri, urmează să explorăm locuri interesante, unul mai interesant ca altul, așa că fiți în continuare alături de noi. O să mergem de aici, plecăm la piramidă, avem cazare acolo. Sper ca de data aceasta să nu fi dat greș. Am renunțat la hotel, ne-am dus direct pe Airbnb pentru că hotelurile aici sunt sub orice critică, chiar și cele de 4 stele, chiar dacă plătești 60-80 de euro pe noapte, ceea ce cred că e un preț mare pentru Egipt, un preț foarte mare din punctul meu de vedere, din nou, posibil să greșesc. Adică nu aș vrea să vin într-un astfel de oraș și să dau 300 de euro pe noapte. Dar acum depinde de buget. Aceste lucruri sunt subiective. Noi am dat greș cu hotelul din Cairo. Sperăm ca următoarele 2 cazări pe care le avem aici să fie mai bune. O să le vedeți. Cea de la piramidă o să vedeți cu siguranță pentru că avem o priveliște demențială, cel puțin în poze. Asta e. Acum rămâne de văzut. Ție, îți place orașul? E copleșitor orașul, dar sincer chiar îmi place, având în vedere haosul. Ai mai venit? Da. Da? Nu asta veni. Interesant, cu toate că în Tunisia nu ai spus același lucru. Era mai multă mizerie. Mai multă?
nu știu ce să zic, cred că sunt pe acolo. Bine, rămâne de văzut în următoarele vloguri, pentru că o să mergem în unele locuri cu adevărat, nu știu dacă spectaculoase. Priviți cum duce bara din fața de la mașină. Locuri la limită, așa cum v-am obișnuit, am mai spus asta, nu vreau să repet. Așa că vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Ne ajută foarte mult faptul că voi vizionați clipul cap-coadă. Nu uitați să apăsați butonul like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Să dați și un hype acum, din câte se pare. Nu știu exact ce înseamnă asta, abia am aflat și eu. Și să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, ne ajută foarte mult. Iar statistica YouTube arată că 70% dintre voi, cei ce urmăriți în mod constant vlogurile, nu sunteți abonați. Așa că vă rog să o faceți, mă ajută. Vă mulțumesc foarte mult și ne vedem data viitoare într-o nouă aventură. Până atunci, eu vă spun numai bine!